Își începe evoluția peste aceste mici Daci, care stau drocile în mijlocul pistei și sunt călcate sub cauciucuri. Priviți câte forță, câte determinare! Și drogate, Alexescu, Bigfootul Samson. Iată cum toată dacile din fața dumneavoastră. Dar nici Godzilla nu rămâne mai prejos. Și își începe evoluția în fața dumneavoastră. La volanul în care se află temerarul Cristof. Copiii din spate, dați-vă jos de pe gard, vă rog. Atenție! Iată, pentru la frumos Daciile. Aplauze pentru Cristof cu Godzilla! În această seară au evoluat în fața dumneavoastră o trupă de cascadori profesioniști pentru prima dată în România, pentru prima dată în orașul dumneavoastră. Trupa de cascadori Alexis Niger.